Nu pot să cred. Uite asta, da. Este o adevărată avere. Cu entuziasm și frică în același timp, se gândea Rita, care își revizuia în minte evenimentele din ziua precedentă. Deja de 6 luni lucra într-unul dintre cele mai prestigioase restaurante din capitală și, fiind la curent cu cine sunt oaspeții care vin din când în când în local, era pregătită pentru orice. Dar ceea ce s-a întâmplat cu o zi înainte nu se încadra în mintea ei. Cum a putut să permită așa ceva? Iar cel mai important, ce să facă acum cu toate acestea? În acea zi, ca de obicei, a venit la muncă la timp și, după ce s-a schimbat, s-a îndreptat spre sală. Vizitatorii erau puțini. În timpul zilei, localul nu era foarte căutat, dar seara, oaspeții, ca de obicei, au început să se adune. Rita se pregătea deja pentru o muncă intensă și, luând câteva meniuri, se pregătea să iasă din spatele barului, când deodată a fost oprită de administrator, acel tip mai ciudat, la care toate, fără excepție, lucrătoarele localului, se raportau cu mare precauție și frică. Planurile se schimbă, a spus administratorul, cu un ton mai ciudat și îndrăzneț. Astăzi este un program special. El vorbea adesea în acest ton, așa că Rita nu s-a mirat și nu s-a simțit jignită. A înțeles imediat că era mai bine să nu se amestece cu Vadim. El lucra în local de mai bine de 5 ani și avea o autoritate indiscutabilă în ochii conducerii și proprietarului, pe care Rita, ca și celelalte chelnerițe, nu le-a văzut niciodată. Astăzi va veni, a spus Vadim, misterios și serios, răspunzând la întrebarea tăcută a Ritei, care plutea în aer, și nu singur. Așa că totul trebuie să fie de cea mai înaltă clasă. Acest restaurant l-a deschis recent și, cel mai probabil, vine nu doar pentru a se distra, ci și pentru a vedea cum lucrăm aici. Este important să nu ne facem de râs. Rita a înțeles imediat că era vorba despre proprietar. Numai despre el Vadim putea să spună atât de misterios și serios el. Zvonurile despre bărbat erau foarte variate. Unele chelnerițe chiar șușoteau că el mănâncă oameni la micul dejun. Desigur, Rita, ca orice alt om normal, înțelegea că aceasta era doar o comparație absurdă, care nu avea absolut nimic în comun cu realitatea, dar totuși era foarte frică de el. De ce, Doamne, tocmai în tura mea? S-a gândit ea. Dar Vadim a distrat-o din nou de la gândurile personale, anunțând-o că proprietarul împreună cu oaspeții importanți va sosi în câteva momente. Rita a rămas în așteptare. Niciodată în viața ei nu a fost atât de emoționată. Dar ce se întâmplă dacă fac ceva greșit și sunt dată afară de aici, ca un dop dintr-o sticlă? Nu voi putea să mă angajez nicăieri după o astfel de concediere rușinoasă. După o astfel de concediere, nu-mi va rămâne decât să mă apuc de spălat podele. Gândurile îngrijorătoare se succedau una după alta, iar între timp, momentul X se apropia. Și iată! Când a văzut la intrarea în restaurant un grup de bărbați în costume închise, de vârstă medie, a înțeles imediat, aceștia sunt. Totul! Nu mai era loc de întors, iar a pierde, se părea, nu mai era nimic. Bună, Vadim, a spus cu voce tare un bărbat impunător, apropiindu-se de bar. Văd că afacerea merge destul de bine aici. Dacă nu ar fi serviciul special, atunci această sală ar fi fost plină. Toate acestea nu pot decât să mă bucure. Bravo, Vadim! Așa să continui. Vadim îl cunoștea pe Mihail Alexivici de mult timp. Imediat ce s-a mutat în capitală, a tras un bilet norocos. A reușit să se angajeze curier într-una dintre companiile lui. Sarcinile pe care le primea tânărul aveau întotdeauna o importanță deosebită, dar el, fiind prin natura sa necurios și executiv, nu și-a băgat niciodată nasul în treburile șefului. Nu este treaba mea să știu și să înțeleg ce ordine trebuie să execut. Așa gândea Vadim, pentru care a fost recompensat de omul de afaceri. De îndată ce a deschis un nou restaurant, i-a oferit imediat tânărului funcția de administrator. Te văd, ești un băiat deștept, iar cel mai important, nu ești curios, a remarcat mulțumit Mihail Alexivici. Apreciez astfel de oameni. Așa cum înțelegi, eu nu mă implic în treburile restaurantelor, nu am timp pentru asta. Eu doar investesc bani, iar dacă investițiile se întorc, atunci recompensez generos pe cei care mă ajută să prosper. Înțelegi despre ce vorbesc? Când în răspuns Vadim a dat doar din cap, el înțelegea la ce sugerează șeful. Acum el va trebui să conducă întregul local, inclusiv să asigure evenimentele specifice închise, la care se adună un cerc restrâns de oameni pe invitație specială.
Pentru tânărul și activul Vadim, care visa nu doar la un salariu stabil în capitală, ci și la o carieră și perspective, o astfel de muncă nu era o povară. Se descurca bine cu ea, pentru care primea regulat o recompensă financiară decentă, o parte din care o trimitea mamei și surorii sale în satul natal. Așa cum pentru orice om venit din provincie în capitală, banii aveau o semnificație specială pentru Vadim. Din acest motiv s-a mutat din colțul său uitat, unde oamenii nu câștigau într-o lună cât el câștiga într-o zi. În acest sens, el era similar cu Rita, care a crescut ca orfană și nu avea niciun ban în buzunar. Viața într-un oraș mic pentru fată nu a fost niciodată un rai, dar în ultimele câteva luni situația s-a agravat considerabil. Concedierea scandalos din magazinul local de haine, agenții imobiliari agresivi care doreau să ia orfanii pătratul de pământ primit de la stat și persecuțiile constante din partea fostului iubit, toate acestea ar fi putut să o scoată din minți pe oricine, iar Rita nu a fost o excepție. Dorind să scape din cercul vicis al neplăcerilor în care se afla nu din vina ei, ci din cauza circumstanțelor, a strâns ultimii bani și a fugit în capitală. A fost nu o mutare, ci o fugă, iar mai departe, fie ce fi, cum se spune, cum va cădea cărțile. Și dacă va avea noroc, nu va trebui să se întoarcă la viața ei anterioară, în care avea o mulțime de probleme și niciun zi liniștită care să rămână în amintirea ei. A găsi o muncă în capitală s-a dovedit a fi nu atât de greu. Fetele tinere și frumoase erau căutate peste tot. Dar Rita nu putea să-și permită să cadă atât de jos, așa că, refuzând toate propunerile indecente cu care prietenele ei din cămin o bombardau, cămin care era de fapt un apartament cu 3 camere cu 20 de paturi, unde s-a mutat imediat după sosire, Rita a decis să-și găsească o muncă normală. Ei, cum vrei, a răbufnit vecina, care dormea pe patul de deasupra Ritei și în fiecare noapte îi făcea sărituri. Cu astfel de ritmuri nu vei ieși niciodată din acest coteț. Cine vorbește? A răspuns fata, fără să se abțină, surprinsă de îndrăzneala ei. Eu economisesc pentru un apartament. Așa că poți să nu mai zâmbești, a ripostat vecina. Știi cât costă 1 metru pătrat în capitală? Atât de mult, încât nici nu-ți poți imagina. Și dacă voi cheltui totul pe o chirie decentă, nu voi strânge niciodată suma necesară, dar așa, în 3-4 ani, voi avea un apartament cu o cameră, iar asta deja înseamnă ceva, nu-i așa? Rita încerca să nu reacționeze la săgețile vecinelor. Până la urmă, ce, trebuie să creștem copii împreună? Dar viața în cămin era atât de incomodă, încât Rita visa doar să se mute. Poate că, măcar pentru 2, vom închiria o cameră? A întrebat ea odată o fată pe nume Lera, care tocmai sosise în capitală. Din întreaga ei înfățișare, Rita își dădea seama că nici ea nu era încântată de o astfel de vecinătate, dar, deoarece Lera era prea strânsă în resurse, a fost nevoită să refuze. Nu că aș fi împotrivă, a răspuns ea, deloc. Dar acum îmi este foarte greu cu banii. Hai să discutăm din nou despre asta imediat ce mă angajez. Și eu nu-mi place deloc toată această situație. Toate aceste fete din cartier, care au puterea să vină acasă după muncă la 10 seara și să asculte muzică, mă scot din minți. Sunt foarte obosită, iar lor parcă nu le pasă. Vecinele nu se distingeau cu adevărat prin inteligență și politețe. Nu aveau nici cea mai mică idee despre limitele personale și normele de comportament. Fiecare trăia viața ei, dar toți, fără excepție, se amestecau unii în treburile altora. Și cum ar fi putut fi altfel într-o cușcă în care locuiau 20 de oameni, care erau nevoiți să doarmă unii peste alții? De îndată ce a avut ocazia, Rita s-a mutat. Din fericire, la restaurantul unde a fost angajată imediat, plăteau destul de bine, iar după o lună a reușit să-și permită jumătate dintr-o cameră închiriată. Lera, care între timp și-a găsit și ea un loc de muncă și un salariu, a fost de acord cu plăcere să împartă locuința cu o vecină decentă și educată. Noua cameră era pentru fete un adevărat rai, unde se puteau întoarce obosite după o zi de muncă grea și să doarmă liniștite, fără să asculte țipetele și vorbele obscene care se auzeau din bucătărie, când vecinele se adunau la masa comună pentru a discuta evenimentele curente din viețile lor și a-și spăla oasele colegelor și între ele. În acea perioadă a vieții, Rita se temea cel mai mult să nu-și piardă locul de muncă. Nu că ar fi planificat să-și construiască o carieră serioasă în afacerea restaurantelor. Nu era vorba despre asta. Fetei erau necesari banii, ca aerul, ca apa, ca hrana. Banii erau pentru ea o necesitate acută, deoarece lipsa lor ar fi însemnat un singur lucru, ar fi trebuit să se întoarcă în orașul natal, în coliba ei mizerabilă,
pe care înainte de plecare o închiriase pentru câțiva bănuți, doar ca să acopere cheltuielile cu utilitățile. Își amintea viața din orașul natal cu groază. Era un adevărat iad, în care Rita nu ar dori să ajungă nici măcar celui mai rău dușman. Viața fetei nu a fost niciodată asemănătoare unei povești. În orfelinatul în care și-a petrecut toată copilăria și adolescența, existau propriile reguli. Educatori răi, care nu suportau nici copiii mici, nici adolescenții, care primeau 3 bănuți provincialii, care abia ajungeau pentru a supraviețui, copii nevoiași, care nu știau ce este dragostea sau afecțiunea. Pentru a supraviețui, trebuia să se țină împreună. Așa că Rita s-a împrietenit cu Alexei, care îi oferea tot felul de atenții, și cu Polina, care era la fel de orfană ca și ea. Sperase că după absolvire și obținerea unei locuințe va putea în sfârșit să respire liber, să vândă apartamentul și să-l schimbe cu unul mai modest, iar cu diferența să-și amenajeze cumva viața. Dar planurile Ritei s-au năruit când a aflat că va prinde doar o cameră mică în cămin. Cine visează la apartamente în acest sătuc al nostru? A râs sarcastic Alexei, care era mulțumit și cu camera mică. Polina a privit de asemenea cu înțelegere și recunoștință la locuința oferită. Bine că au primit ceva, gândea ea, altfel ne-ar fi dat afară de aici și am fi trăit sub un pod până la vremuri mai bune. Dacă Alexei nu plănuia să mai comunice cu Polina după absolvire, nu dorea să se despartă de Rita și cum să te desparți, când le-a oferit camere în același cămin, doar la etaje diferite? Propun să-mi închiriez camera, a spus el, imediat ce au primit cheile și toate documentele. Și să locuiesc la tine, așa că vom avea niște bani, măcar pentru a plăti utilitățile. Rita înțelegea la ce se referă și încotro o duce, dar din disperare a fost de acord. De unde să ia bani măcar pentru început? Trebuia să găsească un loc de muncă, iar asta nu se face repede. Și trăind în astfel de condiții, unde din fiecare cameră ieșea câte un bețiv, mai bine să ai un bărbat lângă tine decât să nu ai, așa că au decis. Polina a reușit să-și găsească imediat un loc de muncă. Și, cu categoria de oameni, a avut noroc. Căminul în care i s-a oferit o cameră s-a dovedit a fi deosebit de decent. Oamenii erau săraci, dar raționali. Nimeni nu bea, nu făcea scandal, locurile comune erau curățate cu regularitate, vecinii nu deranjau și contribuiau la asigurarea unui mediu sigur și confortabil pentru toți locatarii. Ritei și lui Alexei le-a fost mult mai greu. Căminul lor era atât de antisocial, încât când Rita s-a angajat, tânărul trebuia să o întâmpine în fiecare seară, fie pe stradă, fie în apartament. Era imposibil să pășești în siguranță singur. Și agenții imobiliari care vizitau constant căminul nu dădeau pace nici tinerilor, nici vecinilor lor. Mă întreb, de ce fac asta? Se întreba Rita cu uimire. Înțeleg, dacă ar fi o casă decentă, dar a noastră? Aici sunt suficiente șobolane și gândaci care aleargă prin scara blocului pentru un întreg cartier. De ce vor să ne cumpere aceste camere? Aici este evident că este ceva suspect. Vecinii care nu erau încă complet beți, la fel ca Rita și Alexei, nu se grăbeau să se despartă de locuințele lor sărace. Știu de ce vin aici, ca la serviciu, spunea baba Liuda, care a trăit toată viața în acest coteț. Aici, aproape, un bogat a cumpărat pământul împreună cu fabrica care era pe el. Acolo nu mai este nimic de văzut, dar el a cumpărat. Și acum vrea să construiască un centru, iar căminele acestea le vor folosi pentru a avea unde să cazeze muncitorii. Vor avea nevoie de mulți oameni pentru astfel de lucrări. Monstrul pe care l-au planificat nu poate fi construit într-o zi, iar muncitorii trebuie cazați undeva. Vor să ne cumpere pe nimic, promițându-ne munți de aur, iar apoi să ne lase pe drumuri. Ce le pasă bogaților de oamenii simpli? Ei urmăresc doar interesele lor. Rita nu avea absolut niciun chef să se implice în această situație în detaliu. Ea, la fel ca Alexei și ceilalți locatari, a declarat ferm că nu va vinde camera. Din când în când, agenții imobiliari continuau să vină și să le bată la cap, ceea ce, desigur, îi deranja pe Rita și ceilalți locatari, dar tot mai des nu le mai păsa. Nu era timp pentru asta. Cineva bea, fără să se oprească, iar Rita lucra fără încetare. Nu a reușit să găsească un loc de muncă mai bun decât magazinul local de haine, iar acolo a fost angajată cu mare dificultate. Ai grijă, doar nu întârzi sau nu fi nepoliticoasă cu clienții, a spus cu răutate o femeie grasă de vârstă medie, care deținea câteva astfel de puncte în oraș. Te voi da afară imediat, fără compensație, să știi. Rita mergea la muncă ca la o muncă silnică,
iar problemele din viața personală se acumulau ca un bulgăre de zăpadă. Tot mai des ajungea la concluzia că nu visează să-și construiască o familie cu un alt fost orfan sărăcăcios, ca și ea. Dar de ce i-ar trebui asta? Poate să strângă bani și să plece în orașul mare. Ritei nu-i plăcea deloc să-și petreacă întreaga viață în aceeași realitate în care s-a născut și a crescut. Nu pentru asta este dată viața, ca să te împaci cu sărăcia și lipsurile și să mai și naști o sărăcie. Dar ea presupunea, iar viața dispunea. O indispoziție bruscă, pe care a simțit-o fata, trezindu-se mai devreme decât de obicei, i-a adus imediat gânduri neplăcute. Ceva nu era în regulă. S-a gândit cu groază. Niciodată nu a mai fost așa. Și, fără să aștepte întârzierea, în aceeași zi a cerut liber de la muncă și s-a dus la doctor. "Oh, nu, doar nu asta!" a strigat Rita, când totul s-a confirmat. "Ce termen? Mai pot să corectez ceva și să rezolv problema." În răspuns, doctorul a dat doar din cap și, după câteva minute, i-a înmânat Ritei o listă cu direcțiile necesare. "Când veți face toate analizele, vă aștept imediat la mine," a spus ea calm. "Vom stabili data procedurii. Toate cele bune." Închizând ușa cabinetului medicului, Rita a început să plângă. Nu înțelegea cum a putut să se întâmple asta, căci întotdeauna a fost atât de precaută. Se gândea că nu vrea să-i spună lui Alexei despre ceea ce s-a întâmplat. Dar, oricât de mult s-a străduit să-i ascundă tânărului starea ei, invocând o stare de rău, nu a reușit. Alexei a înțeles totul când, întorcându-se din spital, a văzut o pată mare de culoare cărămizie, care s-a răspândit trădător pe cearșaf. "Doamne, de ce nu m-am gândit să pun lenjerie de pat neagră?" s-a înfuriat ea în sinea ei. Dar nici această șmecherie nu ar fi salvat situația. Alexei nu era atât de prost pe cât își imagina Rita în aceeași zi. Scandalul tinerilor a fost auzit de toți vecinii și chiar s-au adunat la țipete, temându-se că totul se va termina foarte rău. "Cum ai putut?" întreba Alexei, care își controla cu greu furia. "Cum ai avut curajul să te desparți de copilul meu?" "Am dreptul să fac ceea ce consider necesar," a ripostat fata, care nu înțelegea reproșurile tânărului. "Până la urmă, este corpul meu și doar eu decid ce să fac cu el, iar tu, dacă ești atât de deștept, mai bine ai găsit o muncă normală. Sau ce propui? Să trăim în sărăcie și să mai și avem un copil pe umerii noștri? Din salariul tău de muncitor nu câștigi mult, iar dacă încep să fac copii și nu mai lucrez, vom ajunge cu adevărat pe drumuri. Nu intenționez să trăiesc așa toată viața. Am alte planuri, iar cu un copil în brațe nu voi avea nicio perspectivă. Pot să pun cruce pe toată viața mea. Și, în general, ai plecat de aici, ai camera ta. Dă-i afară pe chiriaș și pleacă. Nu te țin." A doua zi, Alexei s-a mutat în locuința lui mizerabilă. Nu era cu nimic mai bun decât cel în care locuiau cu Rita, dar nici mai rău, era exact la fel. Ce altceva putea aștepta un fost orfan? Dar problemele Ritei nu s-au terminat aici. Ele s-au acumulat, ca un bulgăre de zăpadă, căzând pe capul fetei sărace una după alta. Și nu era niciun semn de lumină, nici sfârșit, nici margine. Avea impresia că parcă cineva a blestemat-o, se gândea ea, când, după o săptămână, a primit un avertisment nu doar pentru că a lipsit 3 zile de la muncă, invocând o boală, ci și pentru bunurile furate și lipsa de stoc. Cum a fost posibil așa ceva? Rita nu înțelegea. Se pare că cineva dintre clienți a furat lucruri din magazin în timpul probării, iar ea nu a observat. Asta nu era atât de important. Pentru ea, asta nu ar fi schimbat nimic. Rita era vinovată și o aștepta o concediere scandalos. Nu mai avea de ce să se aștepte la altceva. "Mai bine să-mi mulțumești că sunt bună," mormăia cu răutate șefa, "și că nu am scris o plângere împotriva ta. De unde să știu? Poate că ești în complicitate cu acești hoți și le-ai dat lucruri speciale. Dar cui îi trebuie mizeria voastră ieftină?" Se gândea ea obosită, ascultând tirada proprietarei magazinului de haine. "Dacă cineva te-a furat, atunci sunt doar oameni săraci și nevoiași, care au pierdut de mult orice speranță de a avea o existență normală. Cu aceștia poți doar să compătimești." Proprietara, desigur, nu împărtășea opinia Ritei. Ea considera că lucrurile vândute de ea erau printre cele mai bune din oraș, dar asta nu era atât de important. Pentru fată conta doar că a fost dată afară cu scandal de la muncă, iar asta însemna un singur lucru. Va trebui să-și caute o nouă muncă,
dar Rita nu mai dorea să lucreze în acest oraș. Când mă vei lăsa în pace? A strigat indignată fata, întorcându-se de la muncă și văzându-le pe Alexei lângă ușa camerei ei. După despărțire, ea s-a obișnuit să se întoarcă acasă singură și nu-i se mai părea atât de înfricoșător ca la început. Însă fostul ei iubit tânăr o plictisise sincer, iar ea visa să plece în alt oraș și să nu-l mai vadă niciodată. Alexei era din nou beat și pentru el a fost foarte greu să suporte că Rita s-a despărțit de copilul lor comun. Nu putea să se împace cu asta și nu își găsea locul, fiind convins că ea nu avea dreptul să facă așa ceva. Alexei, pleacă de aici, pe bunăvoie, a strigat Rita, care, deși încerca să vorbească cât mai încet, ca să nu-i trezească pe vecini, nu reușea. Nu am de gând să discut nimic cu tine și, în general, în fiecare zi plec din oraș și nu mă voi mai întoarce niciodată. Auziți asta? Alexei a fost șocat și, prin vălul de alcool care îi acoperea ochii, a întrebat unde se duce. Întrebarea a sunat atât de stupid, încât Rita nu a considerat necesar să răspundă. A doua zi, ea și-a strâns lucrurile și, cumpărând un bilet de tren, a plecat spre capitală. A avut noroc, a gândit ea, văzând că sunt bilete. Nu va trebui să aștepte câteva zile pentru a scăpa de aici. Să găsești un apartament de tip hostel pe internet nu a fost deloc greu, dar, fiind în acea seară la restaurant, unde deja se făcea mult zgomot din partea proprietarului și a oaspeților, Rita își amintea cu groază nu doar viața din orașul natal, ci și existența în care se scufundase când venise în capitală. Asta e orașul visurilor mele, așa m-a întâmpinat, se gândea ea în fiecare noapte, încercând să adoarmă în apartamentul zgomotos și aglomerat, dar nu reușea. Nu mă voi întoarce niciodată în acest iad, îi trecea prin minte, după care, cu mândria și politețea ei caracteristică, a început să servească o companie zgomotoasă care se desfăcea la masă. Ce bine! Vadim a găsit chelnerițe. Nu-i așa? A întrebat sarcastic prietenul său Mihail Alexivic. Fetele sunt chiar bune. Cum te cheamă? Privind în jos, Rita s-a prezentat, ceea ce, evident, a stârnit simpatia proprietarului. Eu iubesc fetele modeste și liniștite, a spus el, strângându-și ochii. Adune ceva mai tare, iar lui Vadim spune-i să nu uite de distracție, căci e cam plictisitor. Sau poate tu ne asiguri distracția. Simțind privirile lubrifiate ale bărbaților beți, Rita a început să se simtă inconfortabil. Nu, desigur, dacă unul dintre ei ar fi ordonat să meargă în privat, nu ar fi putut refuza. Aceste momente, pline de dezgust și repulsie, mirosul de alcool de pe bărbatul de deasupra ei și mâinile care se târau pe corpul ei, ar fi fost mult mai bune decât pierderea locului de muncă. Ea înțelegea asta și era pregătită să suporte orice. Dar dacă există măcar o mică șansă de a evita această mizerie, ar fi fost stupid să nu o folosească. Îndepărtându-se de bar, Rita a cerut ajutor lui Vadim. De ce te panichezi atât? A întrebat el, surprins. Era deja obișnuit cu faptul că Mihail Alexivic era un mare iubitor de băutură și distracție. Se vor zbengui și apoi se vor liniști. Ce sensibilă ești, a gândit el. S-a supărat din cauza unor glume și aluzii absurde. Relaxează-te, totul e în regulă. Dar Rita nu putea să se liniștească. Omul de la care depindea soarta ei era prea obraznic și dezlănat. Toată seara a fost politicos și servitor, și chiar și când Mihail Alexivic a invitat-o să se așeze cu el la masă, fata a păstrat o față demnă și s-a comportat corespunzător. La acel moment, bărbatul era deja foarte beat și nu făcea decât să spună prostii, pe care prietenii lui la fel de beți nu le luau în serios, până când discuția nu a ajuns la o sumă considerabilă de bani pe care omul de afaceri era dispus să o arunce pe fereastră chiar acolo, fără să se gândească la consecințe. Uite, Artur, fetița e ceea ce trebuie. Hai să o încercăm, a murmurat Mihail Alexivic, adresându-se prietenului. Și nu glumesc. Nu te gândi că glumesc. Eu sunt încă destul de treaz și rațional. Hai, ce ne costă? Să spunem că îi dăm o sumă mică, iar apoi vedem dacă poate scăpa din sărăcie sau nu. Ei bine, nu chiar sărăcie. A lucra în restaurantul meu e deja destul de demn. Dar totuși, la ce ajunge salariul acesta în capitală? Numai pentru a trăi. Iar fetele tinere ce vor? Iahașturi, restaurante scumpe, călătorii, bijuterii. Și unde să găsești bani pentru toate acestea? Niciunde. Așa că, iată, obținem că nu e bine deloc.
Prietenii, nedumeriți, stăteau și se uitau la bărbat, neînțelegând ce spune. În fața lor era aceeași ceață alcoolică ca și la el și era destul de greu să conștientizeze realitatea prin ea. Mihail Alexivic a fost întotdeauna cunoscut pentru ideile sale interesante și creative. Viața lui ar fi putut decurge mult mai bine, dar el nu dorea să depună niciun efort pentru asta. Mihail, e timpul să te căsătorești, glumea cel mai bun prieten, Serghei, la fiecare aniversare. Cine îți va lăsa milioanele? Nu ai moștenitori. Dar dacă te-ai căsători cu vreo fată tânără și frumoasă, poate ți-ar face un fiu. Iar peste vreo 20 de ani, ai putea să te retragi, să te bucuri, cum se spune, de lauri, lăsând toate afacerile fiului. Dar așa ce? Nu ești tânăr, dar totuși te îndrepți în aceeași direcție. Familia a fost întotdeauna un subiect delicat pentru bărbatul care s-a dezamăgit de mult în femei și nu vedea sensul de a avea relații serioase cu ele. Fetele sunt un popor viclean și isteț, le trebuie doar bani, nu dragoste, nu romantism. Întotdeauna caută să-și maximizeze beneficiile, gândea Mihail Alexivic, care își schimba amantele ca pe mănuși, dar nu a reușit să creeze un cămin confortabil. Aceasta îl îngrijora și îl întrista pe bărbatul care se considera un candidat demn de soț din toate punctele de vedere. Era inteligent, bogat, educat, atrăgător. Ce altceva îi mai trebuia pentru fericire? Nimic. Numai că fericirea aceasta nu venea deloc la el. La vremea lui, visa la mulți bani și perspective. Începând din tinerețe, privind la tatăl său bețiv și fără speranță, nu putea să se gândească la nimic altceva decât la bunăstarea financiară. Și când a obținut totul, s-a întors înapoi și a realizat că nu a avut o viață. Așa cum nu a avut-o atunci, cu mai mult de 20 de ani în urmă, când a plecat dintr-un oraș mic în capitală, așa nu o are nici acum. Există bani, există oportunități, dar nu există fericire. Cum putea să alunge aceste gânduri? Era prea frustrant pentru Mihail Alexivic să discute cu sine despre ceea ce el însuși a pierdut, sau poate că nu ar fi plecat nicăieri. Ar fi rămas în sărăcia lui, s-ar fi căsătorit, ar fi avut copii, ar fi găsit o slujbă, ar fi trăit ca un om simplu și ar fi fost fericit. Din când în când, privind înapoi, se gândea el. Dar când își amintea de tinerețea lui, se simțea inconfortabil. Numai asta îl convingea că a acționat corect când, uitând de tot, a alergat după succes. Nu ar fi putut trăi așa, ca un om simplu, necioplit și, deșurban, totuși dependent de piciorul stâng sau drept al angajatorului. Nu a putut, așa că nu trăiește. Iar fericirea, în cele din urmă, este o chestiune de timp. Se va găsi, mai devreme sau mai târziu. Și vor exista moștenitori, indiferent de anii săi. Între timp, anii treceau și nimic nu se schimba. Și, periodic, neavând nicio altă ieșire, Mihail Alexivic își îneca supărarea în alcool, adunându-se cu prietenii și partenerii, care fără intare își lăsau acasă soțiile și copiii, preferând să petreacă timpul oriunde, doar nu în cercul familial confortabil, pe care ei îl impuneau singurului prieten singuratic dintre ei. Așa că în acea seară, bărbatul doar dorea să se distreze. În tânăra chelneriță nu a văzut o potențială parteneră, nici măcar pentru o noapte, dar era ceva complet inefabil în ea, care nu i-a permis lui Mihail Alexivic să renunțe la cuvintele sale. În acea seară, era prea beat pentru a conștientiza ce anume l-a făcut să observe pe Rita, dând ordine lui Vadim. Bărbatul, abia stând în picioare, a părăsit restaurantul însoțit de prieteni. Iar chelnerița nedumerită și administratorul au rămas să se uite unul la altul în mijlocul sălii goale. E deja târziu, a întrerupt Vadim, care a rupt tăcerea care se întinsese câteva minute. Îți dai seama că nimeni nu lucrează. Dar mâine, chiar de dimineață, voi trimite o cerere la contabilitate, iar în câteva zile îți vor veni primele. Tu cum? Te vei da demisia imediat sau mai lucrezi puțin? Rita refuza să înțeleagă ce se întâmplă. Nu își putea imagina că va ajunge vreodată într-o situație atât de stupidă și ridicolă. Fata era copăleșită de curiozitate și frică în același timp. Ce se va întâmpla acum? Se gândea ea cu groază și nu găsea un răspuns la întrebarea atât de delicată și îngrijorătoare. Vadim, poate că nu ar trebui? A întrebat ea, neliniștită. Poate că ar trebui să aștepți dimineața și să-l suni, să-l întrebi. El a plecat complet beat. Dimineața se va trezi și fie nu își va aminti nimic, fie își va aminti și îți va da o palmă. Hai să nu facem asta.
Mă voi descurca fără acești bani. Nu am nevoie de ei, serios. Numai să nu am probleme. Dar Vadim nu a ascultat cuvintele Ritei. Spre deosebire de fata fricoasă, el știa prea bine cine era șeful său și își amintea întotdeauna de cuvântul dat, pe care trebuia să-l respecte indiferent de circumstanțe. Ține minte, i-a spus odată Mihail Alexivic, toate ordinele mele trebuie să fie executate fără intare. Chiar dacă în acel moment sunt într-o stare inadecvată, chiar dacă nu-mi dau seama de acțiunile mele, nu contează. Principalul este să ții minte că toate ordinele mele trebuie să fie executate. Și dacă cumva vei încălca această regulă, cândva se va întâmpla să nu îndeplinești ceva, să te blamezi pe tine. Nu doar că te voi da afară de la muncă, te voi da afară din capitală. Știi că am suficiente resurse, așa că pur și simplu fă cum îți spun și ține minte, eu nu fac nimic fără motiv. Când, după 2 zile, Rita a văzut o sumă considerabilă de bani în contul ei, s-a simțit confuză. Schimbarea ei urma să fie abia peste o zi și a decis să nu meargă la restaurant fără motiv. Dar, imediat ce a pășit în interiorul localului, s-a dus direct la Vadim pentru a se consulta cu el ce să facă mai departe. Fă ce vrei, a spus el, dând din mână, tânărul care, în adâncul sufletului, îi invidia foarte mult pe Rita. Acest sentiment îl mânca din interior. În toată perioada de serviciu fidel și devotat, șeful nu i-a dat niciodată astfel de prime. Și acum, o fată care abia a început să lucreze, care în fiecare zi ar putea să plece, și astfel de sume, iar, în plus, totul oficial. Nu din propriul său buzunar a scos acest 1.000.000, ci l-a plătit ca primă din contul localului. Vadim, care se ocupa de mult timp cu calcularea cheltuielilor și veniturilor, nu înțelegea astfel de cheltuieri. Era foarte supărat din cauza acțiunii șefului și oricât de mult a încercat să ascundă acest lucru de Rita, nu a reușit. Vadim, nu mi-ar plăcea deloc ca relațiile noastre să se strice din cauza unei astfel de prostii, a spus Rita, când a văzut fața deprimată a tânărului, care, în ciuda tuturor arogantelor și comportamentului său, reușise să devină un bun prieten pentru ea. În răspuns, Vadim a continuat să tacă, iar Rita, cum a putut, a încercat să-l înveselească. Vadim, răspunde-mi și tu ceva. Nu tăcea, te rog. Ce vrei să auzi de la mine? A întrebat tânărul. Să-ți fac un plan despre cum să-ți cheltuiești banii pe care i-ai primit fără efort. Pur și simplu, fără să faci nimic. Riti, eu trebuie să muncesc. Hai să ne ocupăm fiecare de treaba noastră și nimeni să nu se amestece în treburile celuilalt. Când, după tot ce s-a întâmplat, tânărul a întrebat în glumă despre demisie, Rita a crezut că incidentul cu banii și șeful poate fi tratat ca o glumă. Vadim nici măcar nu s-a gândit că asta îl va afecta atât de mult, dar nu putea să facă nimic în privința asta. În acea zi au petrecut tăcuți. Ca de obicei, au muncit până târziu, iar înainte de a pleca, Rita a încercat din nou să vorbească cu Vadim, oferindu-i să returneze prima nemeritată. Nu am nevoie de nimic de la nimeni, pur și simplu, a spus mândră fata, care nu dorea să-și strice definitiv relațiile cu Vadim din cauza unei astfel de prostii. Dacă te deranjează atât de mult acest 1.000.000, pot să ți-l dau. Vrei? Mâine voi scoate banii din bancă și ți voi da. Hai să facem așa și să închidem odată pentru totdeauna această problemă. Dacă Vadim ar fi fost educat altfel, ar fi acceptat cu siguranță, dar nu putea. Nu putea să ia ceea ce nu era destinat lui. Nu putea să meargă împotriva voinței șefului. Nu putea și asta era tot, deși înțelegea că oricine altcineva în locul lui ar fi renunțat la principiile sale și ar fi acceptat cu plăcere oferta Ritei. Oricine, dar nu el. Nu își putea permite așa ceva. Și când va mai apărea el aici? A întrebat Rita, făcând o ultimă încercare de a se împăca cu Vadim și de a construi cu el un dialog cât de cât productiv și adecvat. Era foarte important pentru ea să vorbească cu Mihail Alexivic și să clarifice situația creată cu o minte limpede, dar răspunsul lui Vadim a întristat-o și dezamăgit-o profund. Nu știu, a spus tânărul. Șeful nu este obligat să-mi raporteze planurile sale, în general. El apare foarte rar nu doar în restaurantele sale și în biroul companiei, ci și în țară. Ca mulți alți oameni bogați, Mihail Alexivic iubea foarte mult să călătorească în străinătate și putea petrece câteva luni în afaceri. Acolo își analiza viața și se reîncărca, obținând emoții noi, scăpând de stres. Pentru oamenii din cercul său, acest lucru era absolut normal. O regulă de bună purtare,
pe care o respecta cu strictețe de când a atins acel nivel de bunăstare financiară la care a visat mereu, la care a aspirat din tinerețe. Într-o nouă călătorie, în mintea lui se derulau cadre din acea perioadă. Nu-i vine să creadă că au trecut atât de mulți ani și că încă nu a uitat cum își câștiga biletul spre capitală, descărcând cutii cu legume murdare la depozitul local? Cum a trăit în sărăcie, doar pentru a scăpa cât mai repede din acea realitate care îl înconjura, cum nu dormea nopțile. S-a dovedit că își amintea de tot atât de bine, de parcă ar fi fost ieri, deși rareori se adâncea în astfel de amintiri. Chiar și acea fată cu care a avut o aventură pe termen scurt în tinerețe trăia încă în inima lui. Olenca, prima frumusețe a școlii, în care erau îndrăgostiți toți băieții, la ce se gândea atunci? La nimic. Pur și simplu trăia, se plimba, se distra și nu uita nicio clipă de scopul său. Trăia pentru el și respira. Tot ce era în jur era doar mediocru și nu avea pentru Mihail nicio importanță serioasă. Și ce? Noi plecăm, iar fetele le lăsăm? A întrebat odată Constantin, care, de asemenea, nu putea sta pe loc din cauza ambițiilor sale monstruoase. Ca și Mihail, el dorea să părăsească cât mai repede casa părintească sărăcăcioasă, pornind într-o lungă și anevoioasă călătorie spre succes. Marina lui nu era mai puțin frumoasă decât Olga, și el era, de asemenea, îndrăgostit, atât de îndrăgostit încât era gata să o ia cu el, dar cel mai bun prieten l-a sfătuit rapid să renunțe la această idee. Și unde vom locui acolo? Așa, în grup? Întreba Mihail, care nu înțelegea cum prietenului său i-ar fi putut veni o astfel de idee. Dar nu e vorba doar de asta. Gândește-te, ne trebuie? De ce să ne luăm o povară în plus? Asta va începe cu tot felul de probleme, ne va distrage de la treabă. Și noi trebuie nu doar să găsim o muncă, cât de cât decentă, dar ar fi bine și să ne înscriem la o facultate. Inițiativa e bună, dar fără diplomă nu ajungi departe. Când vine vorba de ceva serios, toate ușile se vor închide instantaneu. Asta nu e o glumă. În cuvintele lui Mihail era adevărul, iar Constantin înțelegea asta. Chiar, merită să-ți faci o familie atât de devreme? Până la urmă, prima dragoste nu e ultima, cine știe cum se va întoarce viața. Când au plecat, nu au dat nicio promisiune. Nu mă uita, plângea Olga, agățându-se de gâtul lui Mihail, stând pe peron. Eu cred în tine, totul va merge bine. Aproape aceleași cuvinte le-a spus Constantin și Marina lui. Când trenul a plecat de pe peron, fetele s-au întors acasă. Atunci nu știau că și-au văzut îndrăgostiții pentru ultima dată. Și nu puteau să bănuiască că aceștia nu își vor aminti niciodată de ele. Viața din capitală s-a desfășurat și a acoperit treptat tinerii neexperimentați cu valul său rapid. Rămâneau doar câteva ore de somn, iar în acea perioadă din viață, tinerii nu aveau deloc timp pentru sentimente. Și la ce bun toate acestea? În capitală nu sunt oare destule fete frumoase? E o chestiune de tinerețe, iar treptat, fetele puțin cunoscute și ușoare au înlocuit din memoria tinerilor pe Olia și Marina, pe care soarta le-a pus într-o situație extrem de jenantă. Nu știu ce să fac acum, plângea Olga, stând în bucătăria prietenei. Mama mă înjură cu ultimele cuvinte, mă acuză de toate, spune că am făcut-o, acum trebuie să rezolv problema singură. Dar eu ce pot să fac? E vina mea că s-a întâmplat așa? Dacă aș fi știut mai devreme, desigur, aș fi rezolvat problema imediat, dar acum ce să fac? Nu am nicio variantă. Sarcina a fost pentru Olga ca un tunet în cer senin. Cum așa, doctor? Întreba ea, abia stăpânindu-și lacrimile. Totul era în regulă. Eu nu sunt o ușuratică. Eram convinsă că totul este sub control. Of, câte femei încrezătoare am avut eu la consultații. Zâmbă medicul. Și de la fiecare aud cam același lucru. Cum nu înțelegi că nu poți fi sigură de nimic, cu atât mai puțin în astfel de situații? Olga nu-și găsea locul. Când a realizat că nu va putea rezolva problema, pentru că era deja prea târziu, fata a fost cuprinsă de un val de disperare. Marina a încercat să o liniștească cum a putut. Ea însă nu știa că se afla în aceeași situație absurdă și înfricoșătoare ca și prietena ei. Și tu ai ajuns acolo!" exclamă mama, când Marina s-a întors de la medic. Este contagios cu tine și Olga? Se transmite prin aer." Femeia nu avea altceva de făcut decât să ridice din umeri și să se plângă. Ce altceva ar fi putut spune?
Soarta unei mame singure pentru fiica ei nu a dorit-o niciodată, fiindcă ea însăși a fost una. A convins-o pe bunică să lase copilul, iar după moartea ei nu a avut curajul să-l ducă la orfelinat. Așa că Marina a înghițit o parte semnificativă din bugetul femeii care visa să trăiască doar pentru ea, ceea ce, fără îndoială, o întrista, dar nu putea face nimic în privința asta. Numai pe tine te-am crescut. Continua să se plângă mama. Credeam că în sfârșit voi respira liniștită, iar tu mi-ai făcut o astfel de surpriză, un astfel de cadou în poală. Nu, așa nu se poate, Marina. Vreau să trăiesc liniștită. Și dacă ai ajuns să fii atât de neglijent încât ai lăsat să-ți scape, mai rămâne o singură soluție. Marina era convinsă că mama vorbește despre o operație ilegală pe care ar putea să o facă un medic cunoscut pentru mulți bani. Dar femeia se referea la altceva, ceea ce a fost o surpriză totală pentru Marina. Mamă, ce spui? Vrei să-mi las copilul la orfelinat? Se indignă fata, șocată de faptul că mama ar putea să propună așa ceva. Ești în toate mințile. Și ce propui? Răspunse indignată femeia. Să mai pun un guraș pe gâtul meu? Totul ți se pare atât de simplu. Ești tu însă și încă un copil. Nu ai realizat nimic în viață, nici măcar o piatră, nici o curte. Nimic. M-am săturat să te cresc, iar acum mi-ai adus și asta. Și eu trebuie să mă descurc cu asta. Crezi că este corect? Marina a fost șocată până în adâncul sufletului. Nu cumva este atât de cinică. Se gândea cu groază. Nu are deloc sentimente umane. Coșmarul care se desfășura în viața ei putea fi împărtășit doar cu Olga, pe înțelegerea căreia conta. Dar, contrar așteptărilor, prietena a luat partea mamei. Ce te indignează atât de tare? Întrebă surprinsă fata. De ce te-ai războit atât de mult cu ea? Vrei să-ți dedici întreaga viață creșterii unui copil de la un om care te-a trădat și nici măcar nu s-a gândit la tine? De ce ai nevoie de asta? Spre deosebire de Marina, Olga a decis totul pentru ea imediat. Nu intenționa să-și crească viitorul copil. E un lucru să naști lângă omul iubit, care ar trebui să fie și sprijin, și suport pentru familie, și cu totul altceva să fii singură. Dar problema nu era doar asta. Olga era prea supărată pe iubitul ei. În sufletul ei domnea un haos total, viziunea ei despre lume se răsturnase. Nu putea să-și imagineze cum va lua în brațe o parte din ea și din omul care a abandonat-o ca pe un lucru inutil. Nu-i venea să creadă. Cât de mult îi părea rău că nu a realizat la timp. Dacă ar fi știut, dacă ar fi putut scăpa de copil. Pe parcursul întregii sarcini, fata a sperat la un avort spontan. Te rog, să am noroc, se ruga ea forțelor superioare, sperând că o vor auzi, cum nu voia să nască, cum o deranja chiar și gândul că poartă în ea rodul lui, care era urât la fel de mult ca și el. Dar, contrar așteptărilor, medicul îi oferea Olga cele mai favorabile prognoze și încerca în toate felurile să o încurajeze pe tânăra, dar foarte tristă mamă la fiecare consultație. Ce faceți, de fapt? Întreba ea zâmbind pe Olga, care cu fiecare zi dorea din ce în ce mai puțin să trăiască. Nașteți și totul se va rezolva. Până la urmă, nu sunteți prima, nu sunteți ultima. Da. Așa s-a întâmplat că nu ați observat sarcina la timp și nu ați putut să o întrerupeți. Dar acesta este un semn de sus. Acest copil poate deveni sensul vieții dumneavoastră. Dar aceste cuvinte nu aveau pentru Olga niciun sens în acel moment. Indiferent cât de mult încerca medicul să o convingă să se gândească, să ia nou-născuta în brațe, să o hrănească, Olga refuza categoric. A suportat cu greu nașterea, în timpul căreia a blestemat pe toți și pe toate, iar singurul lucru pe care și-l dorea după aceea era să uite tot ce a trebuit să îndure în zidurile maternității. În acel moment, pentru prima dată, i-a venit în minte gândul de a se muta în alt oraș, iar câteva luni după ce a scris refuzul și s-a angajat, fata a reușit să strângă suma necesară și a plecat. Poate te gândești totuși? Întreba Marina înainte de plecare, încercând să o convingă pe prietenă că nu ar trebui să ia decizii atât de pripite. Ea însă și se împăcase cu situația ei și nici măcar nu o învinovățea pe mama că a obligat-o să renunțe la fiu. Nu, Marina, nu mă voi gândi, exclamă Olga, negând orice variantă de dezvoltare a evenimentelor, în afară de mutare. Îți recomand și ție să te gândești că nu ar trebui să rămâi aici. Tu ai vrut atât de mult să-ți lași fiul. Cum vei trăi aici după toate acestea? Orașul este mic, iar dacă va fi adoptat,
cum te va face să te simți să-l întâlnești întâmplător pe stradă cu o nouă familie? Îl vei recunoaște dintr-o mie? Sau nu te-ai gândit la asta? Marina, într-adevăr, nu se gândise atât de profund și detaliat la consecințe. Fata a avut dificultăți să-și revină după naștere. Mama, cum a putut, a susținut-o, continuând să-i spună că, scăpând de povară, fiica a acționat corect. Mă bucur atât de mult că nu mi-ai mai contestat deciziile, spunea femeia. Este foarte bine că bunul simț a triumfat și ai înțeles ce greșeală ai face dacă nu renunți la fiu. Ești încă atât de tânără, ai toată viața înainte. Vei avea timp să naști o mulțime de copii când te vei așeza pe picioare și vei avea alături un sprijin de încredere. Iar asta se va uita repede. Nu s-a întâmplat nimic teribil. Se întâmplă tot felul de lucruri în viață. Nu poți face nimic cu asta. Uneori trebuie să faci alegeri dificile. Dar oare Marina nu a greșit, cedând în fața mamei? Această întrebare nu-i dădea pace, iar după câteva timp după ce prietena a plecat, Marina a sunat-o pe Olga și i-a cerut ajutor. Nu-i nicio problemă, vino, răspunse aceasta, când Marina s-a plâns că nu mai are puterea să rămână în orașul natal. Notează adresa. Olga a dictat, iar Marina a reținut. Acum fata trebuia să se explice cu mama. Nu avea deloc chef și nu plănuia să-i spună femeii unde pleacă, așa că a mințit, spunând că o trimit într-o călătorie de serviciu. De ce tocmai acum? Întrebă surprinsă femeia. Tu lucrezi în vânzări. Ce călătorii ai putea avea? În răspuns, Marina a murmurat ceva neclar, încercând să-i spună mamei o legendă cât mai plauibilă despre cum șefa a rugat-o să meargă în orașul vecin să verifice achizițiile. A fost suficient. Femeia nu a intrat în detalii. Cum se spune, femeia de pe car, calul mai ușor. Iar mama Marinei visa de mult să trăiască singură. De fapt, dorea ca fiica ei să plece, dar, deoarece salariul fetei era atât de mic încât nu își putea permite nici măcar să închirieze o cameră, femeia a fost nevoită să lase aceste gânduri pentru vremuri mai bune. Văzând cum Olga și-a organizat viața într-un timp atât de scurt, Marina a fost șocată. De unde toate acestea? Întrebă ea entuziasmată, admirând apartamentul luxos. Nu cumva tu. Se bâlbâi, neștiind cum să-și exprime gândurile mai bâlând, pentru a nu o ofensa pe prietenă și a nu-i răni sentimentele. Dar Olga o opri imediat, răspunzând la întrebarea care o preocupa foarte mult pe Marina. Nu, nu este deloc ceea ce te gândești. A spus ea, și nici măcar nu se apropie, doar imaginează-ți, mai sunt pe lume tineri care au grijă de fetele lor, și asta este minunat, nu poate decât să te bucure. În acel moment, Marina a simțit o invidie arzătoare, iar în mintea ei a apărut o altă întrebare, pe care nu a îndrăznit să o pună prietenei. De ce, întâlnind un om care ți-a asigurat o viață decentă, nu te-ai gândit niciodată la fiica ta? De ce nu vrei să o iei din orfelinat, în cele din urmă să accepti că ea a venit pe lume, că există, că este vie? Chiar dacă te-a trădat tatăl ei, ea nu este vinovată. Și acum ești fericită. Și ce? Iar ea va crește în adăpost. Cum așa? Se gândea Marina, dar tăcea până când Olga nu o avertiză că nu trebuie să vorbească despre acest subiect cu bărbatul ei. Sper că înțelegi asta, spuse Olga. Nu am de gând să-i spun că am un copil. A fost o mare greșeală a mea și să rămână în trecut. Nu m-am străduit să ies din tot acest haos pentru a lăsa acum să pătrundă în viața mea ecouri ale vremurilor pe care vreau să le uit pentru totdeauna. Când Olga l-a cunoscut pe Anton, a înțeles imediat că a câștigat un bilet norocos. Nu dorea să trăiască într-o garsonieră închiriată și să lucreze pentru un salariu puțin mai mare decât cel pe care l-avea în orașul ei natal, iar Anton, fiul unui om de afaceri local, era exact omul care a putut să o scape de greutățile vieții. Întâlnirea întâmplătoare a fost destinul ei, iar Olga nu a ratat această șansă. Părinții tânărului, deși au privit cu scepticism logodnica din afara cercului lor, nu s-au opus relației lor. Lasă-l să decidă singur cu cine vrea să-și construiască viața, spuse tatăl cu severitate, când mama a încercat să intervină în situație. E deja mare. Dacă greșește, se va despărți. Nu e o mare tragedie. Nu trăim în epoca de piatră ca să ne gândim serios la astfel de lucruri. Viața este cotidiană. Anton era convins de corectitudinea alegerii sale. Fără îndoială, nu trebuia să afle niciun caz că Olga avea o fiică. Asta nu ar fi dus la nimic bun. Cu atât mai mult cu cât plănuiau un copil împreună imediat după nuntă.
Olga înțelegea că trebuie să nască și ar fi fost de preferat să fie un băiat. Asta i-ar fi permis să se stabilească în noua familie. Marina nu a vrut să-și pună prietena în pericol. Încă se gândea că, într-o zi, va lua fiul din orfelinat. Și, deși cu timpul aceste gânduri deveneau din ce în ce mai neclare și îndepărtate, din când în când ele tot apăreau în mintea ei. Și-ar fi luat băiatul, imediat ce își va organiza viața, dacă pe calea ei nu s-ar fi întâlnit cu Alexandru. Întâlnirea lor nu a fost întâmplătoare. Tânărul era prieten cu Anton și s-a întâlnit cu Marina la ziua de naștere a prietenului. Fata i-a plăcut imediat, iar, privind la prietenul său, care deja îi ceruse mâna alesei sale și se pregătea de nuntă, care era aproape, Alexandru a decis că a venit timpul să se gândească și el la o relație serioasă. La începutul romanului lor, Marina părea că a intrat într-o lume complet diferită, opusă celei cu care era obișnuită. Era bine educat, galant și atent, o curtea frumos și făcea cadouri scumpe. Marina a fost flatată de o astfel de atenție. Era imposibil să nu te îndrăgostești de un astfel de om. Totul mergea perfect, iar toate evenimentele erau în favoarea Marinei. Mama, care, auzind că fiica nu are de gând să se întoarcă în oraș, a fost extrem de fericită că în sfârșit poate trăi singură și pentru ea. Cât de mult a așteptat acest moment, iar acum acest perioadă din viața ei a venit. Femeia nici nu credea în fericirea ei, iar când Marina i-a spus că se mărită, ea a jubilat. "Ce băiat bun!" spuse ea, strângând ochii, când a venit în vizită la Marina, iar după cina festivă și întâlnirea cu părintele, au rămas singure și au putut să vorbească din suflet. "Ține-te de el, cu mâinile și cu picioarele. Este exact ceea ce ai nevoie. Unde mai găsești un astfel de bărbat?" Fără îndoială, Elena Petrovna era interesată nu de Alexandru în sine, ci de resursele, banii, oportunitățile și perspectivele lui. Ea, crescându-și singură fiica și știind din proprie experiență ce înseamnă să fii sărăcit, a dorit întotdeauna ca Marina să trăiască altfel, iar acum, fetița ei a primit această șansă mult așteptată, pe care nu putea să o piardă în niciun caz. "Sfatul meu pentru tine, nu-i spune niciodată că ai un fiu," îi spuse Elena Petrovna Marinei, ca să nu se gândească nici măcar la a-l informa pe Alexandru. "Asta te va face de rușine în ochii lui și te va cobori sub nivelul de jos, mai ales dacă va afla că, după naștere, ai lăsat băiatul în orfelinat, iar o fată cu un copil nu este de dorit pentru un bărbat normal, trebuie să-i naști un copil propriu." Marina înțelegea asta și fără sfaturile mamei. Din fericire, nu era proastă și știa ce trebuie să facă pentru a întări familia, iar această problemă nu o amâna. 2 nunți au avut loc în aceeași zi. Ce ar putea fi mai bine? Era greu de imaginat o fericire mai mare. Familii puternice și fii care au fost prieteni încă din copilărie și au intrat la aceeași universitate. Totul părea perfect, dar așa era doar la suprafață. Nici Olga, nici Marina nu puteau să-și imagineze că, într-o zi, trecutul lor va ieși la iveală. Atunci când au trăit deja cea mai mare parte a vieții lor conștiente, când feii lor erau deja mari și își determinau singuri soarta, fără a se baza pe părerile mamelor și taților, ci urmând propriile orientări. Și cine s-ar fi gândit că circumstanțele se vor desfășura în acest fel? Nimeni. Acea călătorie în străinătate a fost neobișnuită. Mihail Alexivici nu se putea relaxa și să se deconecteze de gândurile îngrijorătoare care îl urmăreau. Bărbatul avea o impresie clară că a ratat ceva important, ceva de care ar fi putut depinde întreaga sa viață, dar ce anume? Adâncindu-se în amintirile tinereții, își reproducea în minte imaginea Olgăii. După atâția ani, aproape că a șters-o din memorie, Mihail Alexivici s-a gândit mereu la ea, dar cu greu ar recunoaște-o acum, dacă s-ar întâlni cu ea. După ce a băut un alt pahar cu băutură tare, bărbatul a închis ochii, iar după câteva minute l-a lovit o idee. "Exact!" exclamă el. "Cum de nu am tras această paralelă mai devreme?" Prindând telefonul, a format numărul prietenului său, cu care conducea o firmă comună de mai mulți ani. Era una dintre direcțiile afacerii sale, în care Constantin, care era întotdeauna la fel de ambițios ca și Mihail, dar nu prea inteligent pentru a inventa ceva cu adevărat valoros, participa cu plăcere, obținând profituri considerabile. "Ai înnebunit!" exclamă bărbatul, auzind confesiunea prietenului. "Ai luat-o razna. Ce-ți veni? Atât de mulți ani au trecut. Și de unde ai scos că Olga ar fi putut fi însărcinată de tine? Probabil că ți-ar fi spus dacă s-ar fi întâmplat. Și, în general, ați fi vorbit cu ea atunci."
Mi se pare că nu este ceva ce ar fi ascuns de tine. Atunci ar fi putut exista o discuție, dar acum tot ce mi-ai spus este doar presupunerile tale. Și, în general, cum se spune, baba a spus două. Dacă aș fi în locul tău, aș arunca toate aceste prostii din cap, dar dacă ești atât de nerăbdător și vrei să descoperi o adevărată și absurdă nedevăr, vorbește cu Rita ta. Sunt sigur că îți va povesti despre părinții ei și te vei liniști. Dar, în general, prietene, m-ai surprins foarte tare. Nu mă așteptam la așa ceva din partea ta. Constantin nu și-a amintit niciodată de Marina de când s-au despărțit. În viața lui au fost prea multe lucruri interesante pentru a se concentra pe o fată cu care s-a întâlnit în tinerețe, când încă locuia în orașul natal. Și a avut multe femei în viața lui, chiar s-a căsătorit, deși într-un mod foarte formal, și asta nu l-a împiedicat să-și schimbe amantele ca pe mănuș. Voia moștenitori, dar copii nu au apărut, ceea ce îl întrista foarte mult pe bărbat, care nu visa atât de mult la îndatoririle părintești, cât la a se realiza ca tată în ochii prietenilor și cunoscuților. Neprimind sprijinul prietenului, Mihail Alexivici a decis totuși să acționeze. În aceeași zi, a cumpărat un bilet pentru capitală și, la sosire, a așteptat cu greu dimineața. Vadim! Strigă el, venind la restaurant de dimineață. Știa că Vadim venea întotdeauna la muncă cu câteva ore mai devreme pentru a lua micul dejun și a se pregăti pentru ziua de lucru. Vizita șefului a fost o surpriză totală pentru tânărul om, iar, ieșind din birou la strigăt, a întrebat imediat ce s-a întâmplat. Nimic, Vadim, nimic, răspunse Mihail Alexivici, care nu voia să piardă nicio secundă. Astăzi Rita nu este de serviciu. Nu, răspunse Vadim, confuz. Ea nu lucrează astăzi. Dar ce ați dorit? Așa cum ați ordonat. I-am transferat bonusul. Ați considerat că este prea mult și doriți să-i luați o parte din bani? Sau, dacă i-a cheltuit deja, să o faceți să lucreze? Nu, Vadim, ce spui? Îl întrerupse Mihail Alexivici. Am nevoie foarte mult să vorbesc cu ea. Îmi poți da adresa ei? Vadim l-a privit cu suspiciune pe șef, încercând să-și păstreze fața și să nu pară prea surprins. În sinea lui, s-a gândit cu răutate că tânăra chelneriță nu este deloc proastă, dacă i-a ajuns să intre în suflet atât de mult încât este gata să meargă la ea acasă, sau întâlnirea nu a fost una. Vadim, hai mai repede, și nu-ți imagina nimic. Nu este deloc ceea ce crezi. Chiar am nevoie să vorbesc cu ea, spuse Mihail Alexivici, ca și cum ar fi citit gândurile lui Vadim. Tânărul s-a oprit și a făcut imediat o față prietenoasă. Se pare că șeful a înțeles totuși despre ce mă gândesc, îi trecu prin minte. Nu putea și nu avea absolut niciun drept să se amestece în viața lui personală. Era o altă regulă pe care Vadim promisese să o respecte. Chiar dacă între șef și Rita s-ar fi dezvoltat o relație, nu era treaba lui, iar el nu trebuia să-i arate lui Mihail Alexivici că este indignat de privilegiile tinerei chelnerițe care lucra de mai puțin de o săptămână. Iată, ia-o, spuse Vadim, întorcându-se din birou și întinzându-i șefului o bucată de hârtie. Această adresă a fost indicată la angajare. Dar nu este sigur că locuiește acolo, iar aceasta este o copie a pașaportului ei. Văzând orașul în care s-a născut Rita, Mihail Alexivici a rămas fără cuvinte. Nu, asta nu poate fi o coincidență. Se gândi el și, mulțumind lui Vadim, ieși ca o săgeată din restaurant. Vizita lui Mihail Alexivici a fost o surpriză totală pentru Rita și a prins-o pe nepregătite. Ei bine, a venit momentul când a venit să-și ceară banii înapoi. Se gândi ea, dar nu simți frică. Bonusul primit era încă pe contul ei, iar din banii suplimentari, pe lângă salariu, pe care i-a primit de la proprietar, nu cheltuise niciun ban. Îmi pare rău pentru deranj, spuse bărbatul, care s-a pierdut când fata a deschis ușa. El continua să stea politicos pe pragul apartamentului și nu îndrăznea să intre până când ea nu l-a invitat singură. Camera mea, cea mai îndepărtată de coridor, a lăsat-o pe Rita în trecere și s-a dus la bucătărie să pună ceainicul. Din fericire, în acea zi, vecina nu era acasă. Fata era la muncă și ei puteau vorbi liniștit. Rita a fost foarte surprinsă când Mihail Alexivici a început să o întrebe despre familie. De ce vă interesează brusc părinții mei? S-a mirat ea, povestind că niciodată nu și-a cunoscut mama sau tatăl. Rita i-a spus bărbatului și despre faptul că a crescut într-un orfelinat și despre problemele cu care s-a confruntat în viață. Ascultând-o,
Mihail Alexeevici dădea din cap în tăcere și se convingea tot mai mult că trebuie să verifice totul. Fata semăna foarte mult cu tânăra Olga, iar în sobrietate a observat acest lucru chiar mai mult decât atunci în restaurant, când a observat-o pe Rita doar intuitiv. Mulțumind pentru ceai, bărbatul s-a despărțit politicos și s-a îndreptat spre ieșire. Nu a îndrăznit să împărtășească cu Rita suspiciunile sale, mai întâi trebuia să afle totul cu siguranță, așa că a plecat în orașul său natal, care de mult timp devenise complet străin pentru el. Dacă părinții ar fi fost în viață, s-a gândit el cu amărăciune, aș fi putut măcar să mă consult cu ei. Dar Mihail Alexeevici nu avea pe cine să-și discute suspiciunile și nici măcar nu a venit la înmormântare, fiind preocupat. Nu s-a despărțit cum se cuvine, deși ar fi trebuit. Tatăl și mama au fost înmormântați de vecini, cărora fiul său, care nu era prea iubitor și grijuliu, le-a trimis bani pentru organizarea mai întâi a unei ceremonii, iar apoi, după un timp, și a alteia. Bărbatul a ajutat întotdeauna părinții din punct de vedere financiar, a sunat din când în când, dar nu a venit, nu avea timp și cumva nu simțea nevoia. Avea propria viață, ei aveau a lor, așa s-a întâmplat. Și brusc, Mihail Alexeevici a simțit rușine pentru comportamentul său, pentru că a fost atât de superficial în ceea ce privește familia sa. În cercurile sale, așa ceva era considerat normal. Unii parteneri de afaceri trăiau ani de zile în străinătate și evitau călătorile în orașele, satele și comunele natale. De ce să-și mai aducă aminte de trecut, de care vântul adia lipsă de perspective și disperare? Și el gândea la fel. Și doar când a venit, a realizat cât de mult s-a înșelat. Dar era deja prea târziu să se gândească la asta și nici nu era de folos. Care era sensul să te gândești la ceea ce nu se va mai putea schimba niciodată, doar să-ți pierzi timpul prețios din viață și resursele? Iar cu Șerco, singura persoană care ar fi putut să-l ajute în acel moment, Mihail Alexeevici a considerat că informațiile pe care le avea serviciul de securitate erau insuficiente, care a verificat toate informațiile care îl interesau prin canalele sale. Voia să audă totul din prima sursă, iar apoi să meargă la Olga, să vină, să cadă ca zăpada pe cap și să-i spună tot ce gândește despre ea. Și cum a avut curajul să facă așa ceva cu propria fiică? Cum a putut să se gândească la asta? Și de ce Marina a tăcut? Nu putea să nu știe că Olga așteaptă un copil, iar Marina însăși. Și este totul în regulă cu ea, dracului? La asta nu m-am gândit. Gândurile îngrijorătoare se învârteau în capul său, schimbându-se una pe alta, și brusc Mihail Alexeevici a realizat că a ratat ceva foarte important și a sunat din nou pe Oleg, un angajat credincios și devotat al serviciului său de securitate, care nu l-a dezamăgit niciodată, iar el însuși a alergat la maternitate. Nu a fost nevoie de un răspuns de la Oleg, moașa care a asistat la nașterea Olgăii, deși nu mai era tânără, dar încă lucra. E timpul să mă retrag, e timpul pentru pensie, a murmurat ea, auzind cu ce a venit bărbatul. M-am săturat de tot, mai rău decât o ridiche amară. Lucrez de atâția ani, dar nu am avut nicio zi liniștită în memoria mea. Tot timpul se întâmplă ceva. Nu mai pot așa. Sunt obosită. Nu a văzut sensul să ascundă de Mihail Alexeevici evenimentele din zilele de mult apuse. Și de ce aceste ascunzișuri? Până la urmă, nici Olga, nici Marina nu au comis nimic ilegal. Da, conform legii conștiinței erau categoric greșite, iar femeile respectabile nu ar fi acționat niciodată așa. Dar ce puteai să le ceri atunci? Cu mulți ani în urmă, două tinere fete, care nu aveau nimic, nici o casă, nici perspective în viață. O presiune colosală din partea rudelor și a celor dragi, tocmai aceia care ar fi trebuit să le susțină, dar nu au făcut-o. Cine știe ce decizie ar fi luat ea însăși, fiind în locul lor, nimeni nu știe și nu poate ști. Așa este viața, și este imperfectă. Nu mă voi apuca să le judec, a spus liniștită moașa. Ce a fost? A fost. Trecutul nu se mai întoarce. Iar voi, dacă soarta v-a oferit șansa de a avea o fiică, nu o femeie pe care ați lăsat-o la voia sorții, judecați, ci stabiliți o relație cu fiica. Încercați să-i explicați totul. Cred că pentru o fată crescută în orfelinat, a avea un tată este o adevărată fericire. Dar nu, el nu putea pur și simplu să lase totul așa. Căci acum știa nu doar despre soarta copilului Olgăii, ci și că trebuia să afle ce s-a întâmplat cu fiul lui Constantin. Unde trăiește acum? Poate că are nevoie de ceva. Și el are tot dreptul să știe că are un tată și Constantin. Și trebuie. Nu trebuie,
ci pur și simplu este obligat să știe că are un fiu. Ieșind din maternitate, Mihail Alexeevici a sunat imediat un prieten și, strigând în telefon că are o discuție și că nu este telefonică, a cerut ca acesta să vină imediat în oraș. "Ești cumva treaz?" a întrebat Constantin cu un sarcasm neascuns. "Totul este în regulă. Altfel încep să mă îndoiesc că ești sănătos și normal, Constantin." "Nu glumesc," a strigat Mihail Alexeevici. "Crede-mă, este foarte și foarte important. Vino imediat. Lasă toate treburile tale deoparte. Acestea nu au absolut nicio importanță." Pentru prima dată în mulți ani, s-a prins că nu-i pasă. Nu-i pasă de afaceri, de probleme care înainte păreau urgente și de nerezolvat, de absolut tot. În acel moment, în sufletul său s-au amestecat sentimente contradictorii. Mihail Alexeevici se simțea vinovat. Vinovat că cu mulți ani în urmă a lăsat-o pe Olga, vinovat că nici măcar nu a discutat cu ea ca un om și încă multe alte lucruri pentru care se simțea vinovat. Dar oare asta îi ștergea vina ei, a femeii care și-a abandonat copilul ca pe un lucru inutil, a renunțat la fiică ca la o lepră și a mai întemeiat o nouă familie și a trăit atât de bine atâția ani fără să-și amintească de fetița ei? Dar Marina... Mihail Alexeevici știa absolut tot. Adrese, nume de copii, soți. Știa totul despre viața lor. Dar oare așa ceva era uman? Oare așa se putea? Deși obișnuit să asculte întotdeauna de prieten, Constantin totuși a venit în oraș după apelul său. Indiferent cât de mult nu ar fi vrut, tot trebuia să afle ce l-a determinat pe bărbat să se comporte atât de nedecvat. Și, ascultându-le pe Mihail, a fost șocat. "Ce se întâmplă?" a exclamat el indignat. "Am un fiu și eu nu știam. Cum a putut să facă așa ceva? Asta nu este uman." Aș putea înțelege dacă ar fi scăpat de copil, dar să-l abandoneze într-un adăpost la voia sorții și să trăiască fericit. Asta este pur și simplu. Nu am cuvinte. Cu ajutorul serviciului de securitate, bărbatului nu i-a fost greu să-și găsească fiul. Oleg, căruia Mihail Alexeevici i-a dat deja ordin să afle unde locuiește acum Alexei și ce s-a întâmplat cu el, până la sosirea lui Constantin deja sunase și anunțase rezultatele. Aflând adresa fiului, Constantin s-a grăbit imediat către el, iar când a văzut un bărbat necunoscut pe prag, Alexei a rămas perplex. "Aha, sunteți siguri că nu ați confundat nimic și că aveți nevoie de mine?" a întrebat tânărul, care nu putea să se revină atât de repede după ce a auzit. Constantin a dat din cap în semn de aprobat și a cerut permisiunea lui Alexei să intre, pentru a-i povesti totul de la început. Ascultându-le pe noul său tată, tânărul a fost fericit. Și nu doar pentru că a găsit un părinte, o persoană apropiată, ci și pentru că în fața lui se deschideau noi perspective. Dar cine este un fost copil de orfelinat? Ce poate face în viață? Fiul unui om de afaceri. Asta este o poziție complet diferită în societate. Acum, în sfârșit, va trăi ca un om și nu va avea nevoie de nimic. De la Olga și Marina, bărbații nu se așteptau la nimic altceva decât la o reacție surprinsă și indiferentă. Nu s-au grăbit să intre în casele femeilor, ci le-au așteptat când se plimbau prin magazine. Nu a recunoscut? S-a mirat Mihail Alexeevici, privindu-i în ochi pe femeia cu care a fost cândva apropiat. Așezându-se la o masă într-o cafenea din apropiere, între ei a avut loc o discuție serioasă. "Nu am putut acționa altfel." Aproape într-un glas au exclamat femeile, care i-au acuzat pe bărbați de trădarea din trecut. "Dacă v-ați fi amintit de noi, dacă ați fi venit, măcar să sunați, ar fi fost cu totul altceva, dar așa a trebuit să ne descurcăm." "Bine, eu," a făcut un gest cu mâna Olga, care nici măcar nu intenționa să ascundă primului său bărbat că nu avea de gând să-și păstreze fiica și să o crească. Dar ce a trăit Marina? Ea voia să-și ia fiul. Își dorea foarte mult. Dar când pe calea ei a întâlnit pe Alexandru, a fost pur și simplu stupid. Și, în general, băieți, de ce ați venit? Ce vreți de la noi? Avem de mult propria noastră viață, familiile noastre, și totul s-a desfășurat cât se poate de bine. Voi sunteți vinovați de tot. Și acum s-au emoționat. Copiii, vezi bine, au fost dați la orfelinat. Dar unde să-i ducem? Dacă ați fi plecat de aici cu bunăvoință și încercați să le spuneți soților noștri ceva. Odată ne-ați stricat viața, așa că să nu mai călcăm a doua oară pe aceleași greble. Circumstanțele au fost de partea voastră. V-ați găsit copiii. Ce altceva mai vreți de la noi?
Cât de aspru și cinic ar suna cuvintele Olgăii, atât Mihail Alexeevici, cât și Constantin înțelegeau că femeia avea dreptate. Și, într-adevăr, de ce au venit aici? Ce se așteptau să vadă și să audă după atâția ani de la femeile care și-au abandonat copiii la voia sorții și nici măcar când și-au stabilit viața nu i-au luat înapoi? La ce bună această discuție? Ce vor să obțină? Să-i certe pe Olga și Marina cu soții lor? De ce? Să se răzbune? Da, dar nu. Ar fi fost prea banal și stupid. Și în plus, josnic. Nu există nimic mai rău decât să răspunzi la o ticăloșie cu o ticăloșie. Și, în cele din urmă, trebuie să trăiască cu asta. Să trăiască cum pot. Atâția ani au trăit și vor mai trăi atâția. Și nimic nu se va clinti, niciun nerv, niciun mușchi. Inima nu se îngrijora și nu se îngrijorează pentru soarta copiilor abandonați. Viața este diversă și așa se întâmplă. Tăcând câteva minute, Mihail Alexeevici i-a dat prietenului său semn că pleacă. După aceasta, Olga și Marina au respirat ușurate. Uite, ce tați, s-au trezit, a spus Olga cu răutate, terminând ceaiul cald și aromat. Deja destul. Au venit și au decis că au dreptul, după atâția ani, să ne facă ceva reproșuri, fără rușine și fără conștiință, obraznici ca niște tancuri. Și ce altceva? Să se bage în viața noastră, să se descurce singuri, iar copiii lor abandonați, cum au spus ei, nu avea nimeni obligația să-i crească. Ar fi putut să se grăbească și ei mai devreme, dacă le sunt atât de dragi. Ascultând-o pe prietenă, Marina mai degrabă era de acord cu ea decât căuta să se certe. Deși viziunile Olgăii contraziceau inițial propriile ei, femeia nu era pregătită să-și schimbe viața liniștită, măsurată și împlinită cu o necunoscută. De unde să știe cum va reacționa soțul? Și nici nu dorea să împartă moștenirea între fiul pe care l-a crescut de la naștere și în care a investit toată sufletul ei, cu un băiat străin, de fapt. Femeile nu și-au văzut niciodată copiii adulți, iar tații au preferat să nu se adâncească în detalii despre mamele lor, nici nu au întrebat. Ce mamă este aceea care a abandonat? Nu este mamă deloc, oricum ar fi fost circumstanțele. A abandona copilul tău este un act criminal și sacrilegiu, așa gândeau și Rita, și Alexei, care, găsindu-și tații, s-au stabilit la Moscova, uitând de toate ororile vieții în orfelinat și în apartamente comunale. Și totuși, se iubeau. Indiferent de cum stau lucrurile, rădăcina răului în relațiile lor era sărăcia, nu lipsa de sentimente. Rita a înțeles asta când l-a văzut pe Alexei după atât de mult timp de la despărțire. Vadim îi era simpatic și poate că între ei ar fi putut apărea o relație, dar el era complet diferit de Alexei. Nu este bine și nu este rău, este pur și simplu diferit. Iar Alexei, el este apropiat, de-al casei. Au crescut împreună și s-au susținut întotdeauna în situații dificile. Ce bucuros sunt că copiii noștri se vor căsători! A exclamat Mihail Alexeevici când a aflat că Rita și Alexei au decis să se căsătorească. Sunt pur și simplu extrem de fericit. De când bărbatul a aflat că are o fiică, a încetat să mai bea atât de mult, cum făcea înainte. Nu că ar fi renunțat complet la băuturi alcoolice, putea bea cu ocazia specială. Dar pur și simplu pentru a se relaxa și a uita. Nu, așa ceva nu s-a mai repetat. Și nici nu avea timp. Mihail Alexeevici nu făcea altceva decât să comunice cu fiica sa, cu care nu era familiar de atâția ani. Constantin a urmat exemplul său și a petrecut fiecare minut liber împreună cu fiul său adult. Noi tați compensați copiilor lor tot ceea ce nu le-au oferit cândva, pentru că pur și simplu nu știau de existența lor. Pentru ei era foarte important ca copiii să nu aibă nevoie de nimic. O parte din afacerea sa de restaurant, Mihail Alexeevici a transferat-o imediat pe numele Ritei, iar ea, împreună cu el, a învățat toate abilitățile de management. Pentru a evita neplăcerile și situațiile conflictuale, Rita i-a cerut tatălui să nu-l priveze pe Vadim de funcție. Voi conduce, da, a spus ea, dar nu voi administra acest restaurant în mod specific. Să lucreze Vadim și, în general, merită o promovare. Tată, atâția ani ți-a fost devotat. Bărbatul a ascultat cuvintele fiicei sale. Ceremonia de nuntă, pe care tinerii căsătoriți au sărbătorit-o în acel restaurant în care cu câteva momente înainte tatăl și-a găsit fiica, Vadim a întâmpinat-o în calitate de manager, pentru care a fost foarte recunoscător Ritei, care i-a sugerat tatălui să fie mai corect cu angajații devotați. Și rămânea întrebarea principală,
la care Rita dorea foarte mult să primească un răspuns, dar nu știa cum să îl pună lui Alexei. Numai în ziua anunții, când după festivitate s-au mutat în apartamentul oferit de tată, s-a hotărât să-l întrebe despre ceea ce se temea. Spune-mi sincer, Alexei, m-ai iertat pentru copil sau nu? Tânărul nu a găsit imediat un răspuns. Încă era sfâșiat de sentimente contradictorii din cauza acțiunii Ritei. Dar se cunoștea prea bine și înțelegea că nu ar putea fi cu ea dacă nu ar fi iertat. Dacă nu ar fi acceptat ceea ce s-a întâmplat în sufletul său, nu ar fi putut. Dacă sunt cu tine, înseamnă că am iertat, a răspuns el. De ce să răscolim trecutul, care nu se mai întoarce? Toți facem greșeli și tu nu ești o excepție. Vom avea încă copii, și nu unul, și sper că nu doi. Iar în ceea ce s-a întâmplat atunci, este și vina mea. Așa că să nu mai revenim niciodată la acest subiect. Bine. Trebuie să trăim în viitor, nu în trecut. După 3 ani, părinții fericiți deja își creșteau fiul și fiica și, așa cum promisese unul altuia, nu mai reveneau niciodată la amintirile triste despre trecut. Mihail Alexeevici se bucura de nepoți și petrecea cu ei tot timpul liber. În sfârșit, și-a găsit familia, de care, așa cum s-a dovedit, îi lipsea atât de mult. Numai că a realizat asta nu imediat, ci după mulți ani.